Imaginează-ți cea mai rece zi pe care ai trăit-o vreodată. Genul acela de frig care îți amorțește degetele în câteva secunde, îți transformă respirația în nori groși și albi și te obligă să te retragi în casă, căutând căldură sub straturi de pături. Acum, înmulțește acel frig de 5 ori, elimină orice formă modernă de încălzire și imaginează-te într-o vastă pustietate înghețată, unde temperatura coboară până la incredibilul minus 84 de grade Fahrenheit. Aceasta nu este decorul unei povești horror de supraviețuire. Acesta este viața de zi cu zi pentru poporul inuit, care a stăpânit arta de a trăi și, mai impresionant, de a dormi în condiții pe care majoritatea dintre noi le-am considera nelocuibile. Într-o iarnă, când mi s-a stricat încălzirea, am crezut că trec printr-o mare greutate. M-am învelit în 3 straturi de haine, am băut ceai fierbinte și tot m-am plâns cât de groaznic era. Dar, în Arctica, iarna nu este un inconvenient temporar, este o forță necruțătoare, o entitate care nu doar mușcă, ci devorează, nu oferă milă celor nepregătiți, îi înghite pe cei slabi dintr-o singură mișcare. Și totuși, în ciuda tuturor șanselor potrivenice, ei bine, inuiții nu doar că supraviețuiesc, ci prosperă în acest mediu. Capacitatea lor de a dormi confortabil în condiții care ar ucide majoritatea oamenilor, ei bine, în câteva minute, este o dovadă a ingeniozității tehnicilor lor de supraviețuire, transmise din generație în generație. La asemenea temperaturi, metalul devine atât de fragil încât se poate sparge ca sticla. Pielea expusă îngheață în mai puțin de 30 de secunde. Respirația, odată expulzată, se cristalizează și cade ca niște fulgi minusculi de zăpadă. Totul în jur este ostil și totuși inuitii au transformat această pustietate, să spunem așa, în căminul lor. Cum? Totul începe cu o inovație aparent simplă, dar genială. Iglul. Pentru un ochi neantrenat, un iglu poate părea doar o movilă de zăpadă bătătorită, un adăpost primitiv, incapabil să ofere căldură reală, dar în realitate este o minune inginerească, unul dintre cei mai eficienți izolatori natural creați vreodată. Inuiții practic își construiesc iglurile cu precizie, folosind blocuri de zăpadă compactă, aranjate într-un model spiralat care urmează curba unui catenoid. O formă cunoscută în inginerie pentru capacitatea sa de a distribui uniform greutatea. Acest design asigură stabilitatea iglului chiar și sub presiunea vânturilor puternice sau a zăpezilor grele. Blocurile de zăpadă nu sunt făcute din pulbere moale și pufoasă, ci din zăpadă dură, bine compactată. Acest tip de zăpadă este plin de buzunare microscopice de aer care acționează ca un izolator, captând căldura corpului și împiedicând-o să se piardă în noaptea înghețată. Odată sigilat, un iglu poate atinge în interior o temperatură de până la 60 de grade Fahrenheit doar din căldura generată de oameni aflați înăuntru. Fără foc, fără electricitate, doar căldura umană, captată și amplificată de designul ingenios al acestui sanctuar de gheață. Dar păstrarea căldurii nu ține doar de structură, ci și de strategie. Integrarea unui iglu este construită intenționat mai jos decât zona de dormit, creând un sistem natural de circulație a aerului. Deoarece aerul rece coboară și aerul cald se ridică, acest design asigură că partea cea mai caldă a iglului, partea superioară, este locul unde dorm oamenii. Intrarea funcționează ca un sas, ținând la distanță vânturile aspre ale Arcticii și păstrând căldura în interior. Iar pentru ventilație, o mică gaură în vârful domului previne acumularea dioxidului de carbon, asigurând aer proaspăt și în același timp întărind iglul, deoarece umezeala din aerul cald îngheață și formează un strat suplimentar de gheață care consolidează structura. Totuși, niciun adăpost nu poate menține singur un om cald la asemenea temperaturi. Inuiții practic se bazează pe sisteme de îmbrăcăminte și așternuturi concepute cu meticulozitate, care folosesc cele mai eficiente materiale oferite de natură. Uită de materialele sintetice de ultimă generație. Îmbrăcămintea și așternuturile tradiționale inuit depășesc performanțele chiar și ale celui mai avansat echipament modern. De exemplu, primul strat de haine este făcut din piele de caribu, o cublană orientată spre interior pentru a îndepărta umezeala de pe corp. Acest lucru este crucial. Orice umezeală rămasă pe piele în astfel de condiții poate îngheța instantaneu, ducând la hipotermie. Peste aceasta se poartă un al doilea strat de blană de caribu, care captează aerul cald între straturi, imitând modul în care funcționează gecile moderne cu puf. Stratul final este adesea realizat din piele de focă,
o barieră naturală împotriva vântului și a apei, care protejează de umezeală și de frigul extrem al vântului. Acest sistem în 3 straturi creează un microclimat în jurul corpului, permițând vânturilor și călătorilor inuit să doarmă chiar și în aer liber, dacă este necesar. Însă, adevărata magie se întâmplă în sacii lor de dormit. Aceștia nu sunt simpli saci de camping izolați, sunt capodopere inginerești. Realizați dintr-o combinație de blană de caribu și focă, acești saci de dormit sunt proiectați pentru eficiență maximă. Blana, în special, are o proprietate unică. Fiecare fir de păr este gol pe interior, captând căldura în mici buzunare de aer și împiedicând pierderea acesteia. Acest lucru face unul dintre cei mai eficienți izolatori de pe planetă, capabil să păstreze căldura corporală chiar și în condiții extreme. Inuitii folosesc de asemenea strategia somnului în comun. Familiile dorm aproape unele de altele, împărțind căldura corporală într-o aranjare atent organizată, care maximizează retenția căldurii. De fapt, un mic grup de persoane care dorm foarte aproape poate ridica temperatura spațiului. Combinată cu puterea izolatoare a șternuturilor și a îmbrăcămintelor, această metodă de împărțire a căldurii transformă supraviețuirea în confort. Totuși, căldura singură nu este suficientă. Ei au perfecționat și arta respirației în frig extrem. Dacă respiri normal, pierzi rapid căldură prin evaporare și expunere. Ei contractează acest lucru respirând lent și profund pe nas, ceea ce încălzește și umidifică practic totul în mod natural, înainte ca acesta să ajungă în plămâni. Unii chiar respiră în blana hainelor lor, creând un buzunar de aer cald și umed care împiedică uscarea gâtului și a plămânilor. Această mică adaptare, dar semnificativă, reduce pierderea de căldură și conservă energia, un factor esențial pentru a supraviețui nopților lungi din Arctica. O altă tehnică remarcabilă de supraviețuire implică preîncălzirea zonelor de dormit cu pietre încălzite. Aceste pietre, odată încălzite în foc, sunt învelite în straturi de blană și așezate lângă locurile de dormit pentru a oferi căldură radiantă de lungă durată. Pe măsură ce căldura se disipă, umezeala din pietre practic îngheață în pereții de zăpadă, consolidând și mai mult izolația iglurilor. Este un ciclu de adaptare continuă, fiecare mică ajustare contribuind la un sistem general care le permite să învingă chiar și cele mai brutale condiții. Și totuși, supraviețuirea nu ține doar de rezistență fizică, ci și de reziliență mentală. Au dezvoltat o abordare psihologică a frigului care îi împiedică să fie copleșiți de teamă. Ei nu stau treji temându-se de frig, deoarece frica și stresul cresc activitatea metabolică și pierderea de căldură. În schimb, își acceptă mediul, concentrându-se pe căldura pe care o generează, nu pe friguri care îl înconjoară. Această schimbare de perspectivă îi ajută să-și mențină temperatura corporală mai eficient, o strategie pe care oamenii de știință moderni specializați în studiul somnului abia încep să o înțeleagă. Ritualurile lor de culcare întăresc această mentalitate. Poveștile tradiționale de seară prezintă adesea eroi care înving frigul prin înțelepciune și pregătire, nu prin forță brută. Aceste povești le insuflă încredere copiilor înainte să se ducă practic afară, învățându-i să respecte, dar să nu se teamă de mediul lor. Unele istorii folosesc chiar umorul pentru a diminua tensiunea, demonstrând că o mentalitate puternică este la fel de importantă ca un adăpost solid atunci când vine vorba de supraviețuire. Poate cel mai incredibil aspect dintre toate este că tehnicile de supraviețuire ale inuiților nu depind de tehnologia modernă. Nu au nevoie de materiale termice avansate, încălzitoare pe baterii sau saci de dormit în altă tehnologie. Cunoștințele lor rafinate de-a lungul a mii de ani le-au prins practic și le-au permis să creeze un sistem atât de eficient încât depășește performanțele chiar și ale unora dintre cele mai avansate echipamente moderne pentru supraviețuire în frig. Sacii de dormit premium din piele de focă sunt oferiți prin rotație celor care au cea mai mare nevoie de ei, precum bătrânii care simt frigul mai intens sau vânătorii epuizați care se întorc din călătorii lungi. Diferite familii stăpânesc abilități diferite. Unele excelează în tăierea blocurilor perfecte de zăpadă, altele în construirea platformelor de dormit la înălțimea ideală pentru păstrarea căldurii. Acestea nu sunt simple locuri de odihnă obișnuite, așa că data viitoare când te trezești tremurând într-o cameră rece, învelit într-o pătură și plângându-te de temperatură, amintește acest lucru. Există oameni care dorm liniștiți în condiții mai reci decât suprafața planetei Marte. Nu pentru că au tehnologie superioară, ci pentru că au cunoștințe superioare. Cam atât am avut de spus pentru astăzi. Ne vedem cu drag data viitoare. Dacă te interesează mai mult conținutul acesta sau vrei să afli mai multe despre mai multe culturi, ei bine, abonează-te la acest canal și primești actualizări zilnice.